Bună ziua, dragilor! Bine ați revenit! Astăzi vom face unboxing la un nou laptop de la Dell. Cine zice că trebuie să primim cadouri numai de Crăciun? În urmare, avem o nouă jucărie pe care o putem folosi pentru canal și nu numai. Da, destul de puține lucruri, cam sărăcăcios așa pachetul. Aici avem încărcătorul, ne-au dat un încărcător de 130 de W. Destul de mare, competitorii au niște încărcătoare mult mai finuțe și tradiționalul cablu de alimentare. Nimic special până acum. Și acum mamă, ce super hermetic intră acolo. Este vorba despre un Precision 5540. Îmi plac laptopurile lor, sunt foarte calitative, foarte drăguțe la design, la atingere, construite solid, destul de scumpe. Acesta a venit cu Windows preinstalat. Foarte interesantă plăcuța asta pentru Serial Pack și toate celelalte. Boxele, difuzoarele, microSD, un USB port, confirmarea pentru baterie, să vedem cât de încărcată este, pentru locking cable. Iar pe partea cealaltă avem alimentare, încă un USB, HDMI și alimentarea pe Type-C dacă folosim un docking de la ei, de la Dell. Și aici evident pentru căști. Aici carticele nu ne mai trebuiesc. Să fac așa, să fac un fel de suport. Deschide destul de greu, trebuie să-l... Mi-ar fi plăcut să am o decupare, ceva de genul acesta, să vă permite să deschidem mult mai ușor. Da, foarte plăcut la atingere și material din acestea de imită carbonul. Este un i7 de generația nouă, nu știu dacă se observă la cameră, V Pro. Tastatura foarte frumos, îmi place cum se butonează. Se face destul de greu pe buton, probabil că special ca să fie oarecum protecție în cazul în care l-a pus în greșeală. Ecranul este foarte subțire. Logo-ul din Dell în spate. Și ce e drăguț, avem ecranul în margine de tot aproape. Camera foarte discretă în partea de sus a ecranului. Da, îmi place. Haideți să vedem și ce are sub capotă, să-l țin așa ca să vedem mult mai ușor. Ecranul este cu touch.
Vorba despre un Dell Precision 5540 i7 2600 de GHz, memorie RAM de 32 de GB și cam atât. Și vine cu un hard SSD de la Samsung de 500 de GB. Cam acesta este laptopul, sper să-mi placă și să-l folosesc la cât mai multe, la editarea cât mai multor videouri pentru canal. Mulțumesc pentru timpul acordat. Dacă nu sunteți abonat la canalul Across the Planet, puteți face acest lucru. Dați și un like la video dacă v-a plăcut prezentarea. Dacă aveți întrebări referitor la performanța lui, pot să vă răspund cu plăcere în secțiunea de coment, după ce o să-l mai butonez și o să-l mai folosesc. O zi bună!